Poți avea aceeași masă, aceeași pereți și aceeași lumină. Schimbi doar scaunele și camera poate să pară mai înaltă, mai lată sau mai agitată. Nu este magie. Ochiul nostru urmărește liniile, iar fiecare scaun îi spune privirii în ce direcție să meargă. Un spătar drept, cu linii verticale, conduce privirea în sus. Diningul poate părea mai aerisit pe verticală, iar scaunul mai elegant și mai formal. Dar efectul se repetă. 6 spătare foarte înalte într-o cameră mică pot transforma cina în ședință de consiliu. Liniile orizontale fac altceva. O spătar mai lat sau o cusătură transversală conduce privirea stânga-dreapta și poate face zona să pară mai așezată. Formele curbe îndulcesc spațiul. Un spătar rotunjit poate echilibra masa dreaptă, pereții drepți și mobilierul plin de colțuri. Contează și ce se întâmplă sub șezut. Picioarele subțiri lasă mai multă podea la vedere, scaunul pare mai ușor, iar camera respiră. Un cadru gros și o formă compactă au mai multă greutate vizuală. Pot ancora o cameră mare, dar într-un dining mic pot domina foarte repede. Cusăturile creează ritm, iar liniile verticale repetate pot da ordine. Diagonalele, parchetul, covorul și scaunele pot începe să tragă privirea în direcții diferite. Când toate liniile cer atenție în același timp, camera devine agitată. Nu pentru că un obiect este greșit, ci pentru că toate vor să fie vedeta. Când compari scaune pentru viitorul tău dining, nu privi doar culoarea sau materialul. Uită-te la direcția liniilor, la grosimea cadrului și la câtă podea rămâne vizibilă. Întreabă-te: vreau un spațiu mai elegant, mai aerisit, mai calm sau mai expresiv? Nu există un scaun perfect pentru toate casele. Există forma potrivită pentru efectul pe care vrei să-l creezi.